Georgică Dumitru, președinte interimar la PC Dâmbovița. Modificări la șefia organizației Partidului Conservator Dâmbovița. Organizația Partidului Conservator Dâmbovița are un nou președinte interimar. Deputatul Partidului Conservator Georgică Dumitru a fost numit luni 16 septembrie președinte interimar al Partidului Conservator Dâmbovița. La alegerile din 9 decembrie 2012, Georgică Dumitru a fost ales deputat în circumscripția electorală numărul 16 Dâmbovița, colegiului nominal 6 Răcari. Este secretar în cadrul Comisiei pentru politică economică, reformă și privatizare din cadrul Parlamentului României. La înscăunarea deputatului Georgică Dumitru a fost prezent senatorul PC Vasile Nistor, secretarul general al Partidului Conservator, care a ținut să-i mulțumească lui Cătălin Olteanu pentru interimatul asigurat la Dâmbovița. Și totodată, liderul de la centru a spus că fostul președinte interimar al PC Dâmbovița, Cătălin Olteanu, în curând va fi uns într-o funcție înaltă la capitală. Pe surse, se vehiculează că domnul Cătălin Olteanu ar ajunge prin Ministerul Agriculturii, Ministerul Culturii sau Ministerul Educației. Președintele interimar al Partidului Conservator din județul Dâmbovița va fi domnul Georgică Dumitru, un prieten, aș putea spune, și fost coleg de partid, un coleg care a venit după mine în Partidul Conservator, un om care știe ce are de făcut și știe ce responsabilități îl așteaptă pe această funcție. De asemenea, îi mulțumesc lui Cătălin pentru tot ce a făcut cât a fost în fruntea acestei organizații. El este, începând de săptămâna viitoare, așa am înțeles, săptămâna viitoare, nominalizat pentru o funcție centrală. Președintele PSD Dâmbovița, Adrian Țuianu, prezent și dumnealui la numirea lui Georgică Dumitru, a ținut să-i mulțumească lui Cătălin Olteanu pentru loialitatea din cadrul USL Dâmbovița și totodată i-a urat succes noului președinte. Vreau să-i mulțumesc lui Cătălin Olteanu, a fost un partener serios, un om devotat din Uniunii Sociale Liberale, un om cu care am putut să punem la punctul care au fost importante pentru noi, de un an și jumătate, aproape de un an și 3 luni de zile, de când m-a aflat la Consiliul Județean de Dâmbovița. Apreciez în mod deosebit Vasile și nu-i doar o chestiune de convivețe și prestația lui Cătălin Olteanu, cu structurile noastre interne ale USR-ului și Consiliul Județean, pentru că este Consiliul Județean. Îi urez succes lui Cătălin Dumitru. Îi mulțumesc încă o dată lui Cătălin Olteanu. Mă bucur că te-am astfel în județul Dâmbovița și sper să ne vedem cât mai des și cu cât mai multe rezultate bune în planul guvernare. Cu siguranță, noul președinte al Partidului Conservator Dâmbovița va începe o reorganizare a Partidului Conservator în județ.